Celui ce ai fost alesul Domnului pentru întoarcerea lui Israel de la închinarea lui Baal, aspru mustător al împăraților nelegiuiți, strălucind cu văpaia râvnei pentru Dumnezeu Atotțiitorul, sfințenia vieții și a minunilor, Cel ce te-ai ridicat cu trupul la ceruri și vei veni înaintea celei de-a doua veniri a lui Hristos. Laudă ți aducem ție, profetule al lui Dumnezeu Ilie, tu care ai mare îndrăzneală către Domnul, slobozește-ne pe noi din toate nevoile și necazurile cu rugăciunile tale. Pe noi, cei ce-ți cântăm, bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Înger viețuitor în trup te-ai arătat, prorocule, prin râvna pentru Dumnezeu și prin viața ta curată, căci încă prunc fiind, părintele tău Sovah văzuta îngeri luminați cu tine vorbind, cu foc înfășurându-te și cu văpaie hrănindu-te, arătând astfel că râvna ta e fierbinte pentru Dumnezeu și că puterea graiurilor și a vieții tale e ca o lumină neprihănită. Pentru aceea, cu uimire grăim ție unele ca acestea. Bucură-te, Cel ce ai fost ales a sluji pentru mântuirea fiilor lui Israel. Bucură-te, Cel ce încă din pântecele Maicii tale ai fost ales vestitor al adevărului și al bunei cinstiri a lui Dumnezeu. Bucură-te, Cel asupra căruia s-a descoperit preaslăvita arătare ce a minunat pe părintele său. Bucură-te, Cel ce din tinerețe a iubit curăția feciorelnică și tăcerea. Bucură-te, Cel ce ai urât deșertăciunile lumii și toate bucuriile ei, iar sufletul tău în întregime l-ai închinat lui Dumnezeu. Bucură-te, Cel ce cu lumina înțelepciunii de Dumnezeu ai fost luminat și cu învățătura temerii de Dumnezeu din pruncie ai fost adăpat. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Văzând nelegiuire și răzvrătire în Israel, preamărite profetule, te-ai întristat cu Duhul și în râvnă pentru slava lui Dumnezeu te-ai aprins, pentru că fiii lui Israel se închinau la idolii cei urâți și de Dumnezeu cel adevărat se îndepărtau, căruia toate oștile cerești cu cutremuri cântau, Aliluia! Aliluia, aliluia, aliluia. Mintea întunecându-și cu pornirile cele rele, Ahab, împăratul cel ce făcea fără de lege, lepădându-se de adevăratul Dumnezeu, Atotțiitorul, și închinându-se josnicului Baal, a înmulțit închinarea la idol și nelegiuirea în împărăția sa. Iar tu, prorocule, ca un mare râvnitor pentru Dumnezeu, cu îndrăzneală ai înfruntat pe împărat, amenințându-l, prevestind pedeapsă pentru el și pentru împărăția sa, că 3 ani și 6 luni nu va cădea ploaie, nici rouă și foamete mare va fi peste tot pământul. Drept aceea, minunându-ne de râvna ta și de îndrăzneala ta cea mare pentru Dumnezeu, cu iubire îți grăim ție. Bucură-te, propovăduitorul neînfricat al adevărului și mare luptător pentru cucernicie. Bucură-te, cel ce cu râvna ta dojenești
toată nelegiuirea. Bucură-te, cel ce ai înduplecat pe Domnul, îndelung răbdătorul, să nu pedepsească cu desăvârșire pe cei păcătoși. Bucură-te, cel ce cu cuvântul ai încuiat cerul, iar pământul cel roditor l-ai făcut ster. Bucură-te, cel ce pentru nelegiuirea oamenilor foamete de 3 ani de la Dumnezeu ai cerut. Bucură-te că Domnul cel prea înalt te-a trimis la Ahab, precum oarecând pe Moise la Faraon. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Cu puterea rugăciunii tale, prea minunate prorocule, în adevăr ai încuiat cerul și n-a plouat 3 ani și 6 luni și a fost foamete mare peste tot pământul, până când, chinuiți de arșiță și foamete, cei nelegiuiți s-au întors către Domnul, pocăindu-se și cu umilință cântând lui, Aliluia, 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 Aliluia. Având negrăită bunăvoire către tine, prorocule, vruta Domnul să te deosebească de fiii cei fără de lege ai lui Israel, ca să nu înduri împreună cu ei foametea și setea, și ți-a poruncit să te duci la râul Cherit, unde corbii te-au hrănit, aducându-ți pâine și carne. De aceea îți aducem laudele acestea. Bucură-te, cel ce cu postul și cu privegherea ai nimicit toate deșertăciunile și cugetările pământești. Bucură-te, cel ce cu rugăciuni și gânduri curate mintea ți-ai înălțat-o spre cele de sus. Bucură-te, mărirea patriarhilor și podoaba prorocilor. Bucură-te, lauda celor feciorelnici și mărirea celor cuvioși. Bucură-te, îndrumătorul ierarhilor și tăria mucenicilor. Bucură-te că ai întors pe calea adevărului pe fiii lui Israel, orbiți de nelegiuire și de necredință. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Vifor mare, dărâmând munți, mergea înainte, când Domnul s-a apropiat de tine în Horeb, prorocule. Încă și cu tremur s-a făcut, dar nu în cutremur s-a arătat Domnul, iar după cutremur foc, și nici în foc s-a arătat Domnul, ci după foc, adind vânt răcoritor, în el ți s-a arătat Domnul, a cărui apropiere simțind, cu veșmânt ți-ai acoperit fața, cântând cu frică și cu bucurie, Aliluia, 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 Aliluia. Auzind nelegitul împărat Ahab de porunca ta, ca să adun toate semințiile lui Israel pe muntele Carmel, unde să fie aduși și profeții cei mincinoși ai lui Baal, îndată trimițând, i-a adunat pe toți și a venit și el acolo. Iar tu, râvnitor de slava lui Dumnezeu, dorind să rușinezi cu desăvârșire pe idolii cei urâți și să preaslăvești pe adevăratul Dumnezeu, ai poruncit să se pregătească 2 altare pentru jertfă, iar foc să nu le pună, zicând, adevăratul Dumnezeu va fi acolo, care la rugăciunea noastră ne va asculta trimițând foc. Auzind acestea, poporul a grăit zicând, bine a zis Ilie, să fie așa, iar noi, mărindu-te, îți cântăm ție. Bucură-te, marele sol al împăratului ceresc,
și vestitor al sfintelor sale porunci. Bucură-te, puternice apărător al adevărului și luptător neînvins împotriva vrăjmașilor Domnului. Bucură-te, dezrădăcinătorul necinstei, ce sădești evlavia și curăția. Bucură-te, râvnitor înflăcărat al slavei lui Dumnezeu. Bucură-te, că și în ultimele zile ale lumii acesteia vei propovădui pe adevăratul Dumnezeu și vei mustra pe Antichristul cel blestemat. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Împărăteasa Izabela, cea fără de lege, cugetând să te stingă pe tine cel ce ești stea de Dumnezeu luminată, aprinzându-se de mânie asupra ta pentru nimicirea profeților ei mincinoși, a pus la cale uciderea ta. Totodată i s-a împietrit inima, nevoind să creadă în minunile tale, prorocule, nici să cunoască pe adevăratul Dumnezeu, ca să-i cânte lui, Aliluia, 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 Aliluia. Toți israelitenii, văzând că la rugăciunea ta foc de la Domnul din cer s-a pogorât peste jertfa ta, preamărite prorocule, de s-a aprins și mistuind-o pe ea, au ars toate, lemnele, pietrele, precum și apa, căzut au cu fețele la pământ strigând, cu adevărat Domnul Dumnezeu, acela este Dumnezeul cel adevărat. Și au căzut oamenii în Dumnezeul cel adevărat, iar pe prorocii cei mincinoși i-ai înjunghiat. Deci slăvind pe atotputernicul Dumnezeu, făcătorul de minuni, ție, celui ce ai plăcut lui Dumnezeu, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, cel ce ai dobândit mare îndrăzneală înaintea stăpânului tuturor. Bucură-te, cel ce prin semne și minuni adevărul dumnezeiesc ai întărit. Bucură-te, cel ce înșelăciunea demonilor ai rușinat, iar credința adevărată o ai preamărit. Bucură-te, cel ce pe necredincioși cu adevărata credință de Dumnezeu i-ai luminat. Bucură-te, cel ce prin turnarea apei de 3 ori pe jertfelnic taina preasfintei treimi ai descoperit. Bucură-te că toată firea cea fiitoare ție s-a supus, iar focul și apa ți s-au făcut ascultătoare slujind ție. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Propovăduitor al cunoașterii și cinstirii de Dumnezeu, te-ai arătat, prorocule, nu numai în Israel, ci și între păgâni, căci trimis ai fost de Domnul în Sarepta Sidonului, la o văduvă săracă, hrănindu-te pe tine însuți și mai ales pe ea hrănind-o în timpul foametei, prin darul facerii de minuni și înmulțind făina și uleiul în casa ei pe tot timpul foametei. Și după ce te-ai rugat, suflând de 3 ori, ai înviat pe fiul văduvei, cântând lui Dumnezeu celui ce face minuni, Aliluia, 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 Aliluia. Strălucind cu mare râvnă pentru Dumnezeu Atotțiitorul, te-ai întristat foarte, prorocule, pentru că fiii lui Israel au părăsit legământul, au dărâmat altarele lui și au omorât pe profeții lui. Domnul însă, pentru mângâierea ta, ți-a vestit că nu tot Israelul s-a îndepărtat de el,
ci are încă 7.000 de robi necunoscuți, care nu și-au plecat genunchii înaintea lui Baal. Pentru aceasta, amintindu-ne de râvna ta cea pentru Dumnezeu, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, slujitor credincios și prieten apropiat al Domnului! Bucură-te, chip și laudă binecredincioșilor păstori! Bucură-te, îndrumătorul mântuirii și luminătorul celor ce zac într-un întuneric! Bucură-te, cel ce îmbărbătezi pe apărătorii adevărului și îi întărești în lupte și suferințe pentru dreptate! Bucură-te, cel ce ardeai ca o flacără serafimică pentru dragostea lui Dumnezeu! Bucură-te că și Domnul în toate te-a ascultat și la rugăciunea ta toate ți le-a împlinit. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător a celei de-a doua veniri a lui Hristos. Domnul cel iubitor de oameni, voind să arate milostivirea sa păcătoșilor ce se pocăiesc, după trecerea timpului de foamete profețit de tine, prorocule, prin graiul buzelor tale a trimis ploaie înbelșugată și pașnică pământului însetat. Iar fiii lui Israel, învrednicindu-se de această mare milostivire, cu inimă umilită și mulțumitoare, au cântat lui Dumnezeu, Aliluia, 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 Aliluia. O nouă fără de lege a adăugat faptelor sale celor rele necinstitul împărat Ahab, când a poruncit să-l omoare pe nevinovatul Nabot și a răpit via lui. Drept aceea, mustrând pe împăratul călcător de lege, i-ai profețit, sfinte prorocule, că în locul unde a fost omorât Nabot, porcii și câinii îi vor linge sângele, iar pe Izabela, femeia lui, o vor mânca câinii și toată casa lui va fi nimicită. Cunoscând că această profeție grozavă s-a împlinit, ne cutremurăm, grăind ție unele ca acestea. Bucură-te, groaznicule răzbunător al asupriților și asupra celor cu inimă împietrită. Bucură-te, apărător tare al orfanilor și al celor năpăstuiți. Bucură-te, groaznicule răzbunător al asupriților și asupra celor cu inimă împietrită. Bucură-te, apărător tare al orfanilor și al celor năpăstuiți. Bucură-te, cel ce pedepsești pe călcătorii sfintelor sărbători ale Bisericii Ortodoxe. Bucură-te, cel ce ai coborât din domnie pe defăimătorul numelui lui Dumnezeu. Bucură-te, cel ce cu cuvântul nimicești ca prin trăsnet gândurile cele rele. Bucură-te, cel ce cunoșteai viitorul ca și prezentul și cele îndepărtate ca pe cele apropiate le-ai prorocit. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător a celei de-a doua veniri a lui Hristos. Purtare de grijă minunată și mai presus de fire ți-a arătat Domnul, prorocule, când a poruncit corbilor nesățioși și sălbatici să te hrănească în timpul foametei, lângă râul Cherit, unde îți petreceai timpul în rugăciuni și în cugetare de Dumnezeu, cântând lui Dumnezeu, Aliluia, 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 Aliluia. Pe deplin ai fost împodobit cu smerenie, prorocule al lui Dumnezeu. Pentru aceasta, pe cei 2 sutași care cu mândrie au venit la tine, cu ostași ca să te ducă înaintea nelegiuitului împărat Ohozia, tu cu foc i-ai ars.
iar pe Avdie cel ce hrănea pe ucenicii profeților, care cu smerenie a venit la tine, l-ai miluit. Pentru aceasta îți aducem cântări de laudă așa. Bucură-te, umilitorul și pedepsitorul celor îngânfați și ocrotitorul și apărătorul celor smeriți. Bucură-te, cel ce ești groaza judecătorilor iubitori de mită și ajutătorul celor ce judecă cu dreptate. Bucură-te, cel ce ești sprijin celor credincioși și doborâtorul dușmanilor nelegiuiți. Bucură-te, cel ce ești îmbrăcat cu platoșa înțelepciunii și cu dreptatea ca de un scut ai fost apărat. Bucură-te, cel ce cu sabia râvnei de Dumnezeu ai fost înarmat și te-ai ridicat pe aripile înfrânării. Bucură-te, cel ce cu credința ca de un coif al mântuirii ai fost acoperit și cu cununa dragostei prealuminat te-ai încununat. Bucură-te, Ilie, mărite proroc, înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Toată firea omenească se minunează foarte cum tu, preamărite prorocule, ai mers 40 de zile fără să mănânci și să bei până la muntele Horeb, unde te-ai învrednicit de strălucita arătare a lui Dumnezeu Atotțiitorul și de prea dulcea vorbire cu El, cântându-i cu cutremur, Aliluia, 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 Aliluia. Ritorii cei mult greitori nu se pricep îndeajuns și nu înțeleg cum tu, cel cu nume mare, Sfinte Ilie, în trup omenesc fiind, asemănător nouă în neputințe, ai fost răpit cu trupul la cer prin carul și cai de foc care ți s-au arătat ție. Deci, minunându-ne de înălțarea ta la cer, slăvim pe Dumnezeu, Cel ce te-a înălțat astfel și cu umilință te chemăm. Deci, minunându-ne de înălțarea ta la cer, slăvim pe Dumnezeu, Cel ce te-a înălțat astfel și cu umilință te chemăm. Bucură-te, Cel ce cu minunata înfrânare ai omorât în tine pe omul cel vechi. Bucură-te, Cel ce cu focul râvnei dumnezeiești ai ars în tine toată cugetarea cea materială. Bucură-te, Cel ce ridicându-te la cer, neamului omenesc veselie îi dăruiești și viața veșnică o întărești. Bucură-te, Cel ce ești însemnat de la Dumnezeu cu cinstea și mărirea cea mai presus de fire și mai mult decât prorocii cei vechi ai fost preamărit. Bucură-te, Cel ce ai fost întâmpinat cu bucurie de cetele îngerești în locașurile cerești. Bucură-te că numele tău în toată lumea se cinstește și râvna ta pentru Dumnezeu mult se preamărește. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Vrând prea bunul Dumnezeu să mântuiască poporul lui Israel de înșelăciune lui Baal, te-a ales pe tine, mare prorocule, drept unealta voii sale sfinte, și te-a umplut cu putere dumnezeiască de a întoarce pe cei fără de lege, de a îndrepta pe cei păcătoși, de a lumina pe cei întunecați și pe toți să înveți a cânta lui Dumnezeu. Aliluia! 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 Zid de apărare, fii nouă, preasfinte prorocule, mult mijlocim pentru potolirea mâniei lui Dumnezeu, care pe bună dreptate ne pedepsește pe noi păcătoșii și netrebnicii cu secetă, cu foamete, cu vânturi nimicitoare,
aducătoare de boli, ca izbăvindu-ne din nevoi să-ți cântăm ție. Bucură-te Cel ce prin rugăciunile tale încui și descui cerurile și trimiți pe pământ de la Dumnezeu belșug sau lipsă. Bucură-te îndelung mijlocitorule înaintea lui Dumnezeu, Cel ce trimiți ploi liniștite și rouă dătătoare de viață pe pământul amorțit. Bucură-te Cel ce potolești valurile năprasnice ale mărilor și furtunile groaznice și cu voia lui Dumnezeu stăpânești tunetele și fulgerele. Bucură-te Cel ce oprești vânturile nimicitoare și ferești oamenii și necuvântătoarele de plăgile cele de moarte. Bucură-te hrănitorul orfanilor și al văduvelor și apărătorul celor milostivi. Bucură-te Cel ce dobori pe prigonitorii huritori ai credinței adevărate și alungi duhurile necurate de la credincioșii Domnului. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Cântare de umilință îți aducem ție, prorocule al lui Dumnezeu Ilie, precum ai primit ruga lui Elisei când a cerut de la tine ca puterea ce o aveai să treacă asupra lui și înălțându-te la cer i-ai slobozit veșmântul tău, pe care luându-l a despărțit apa, precum și tu odată ai despărțit apele Iordanului, moștenind darul lui Dumnezeu de a lucra în tine, așa, acum acopere-ne și pe noi cu veșmântul milei tale și ne izbăvește de toate nevoile și necazurile, ca să cântăm lui Dumnezeu, Aliluia, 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 Aliluia. Arătat tu te-ai ca un luceafăr luminos pentru Israel, prelăudate prorocule, strălucind asemenea îngerilor cu viața și înțelepciunea ta și cu darul facerii de minuni, și ai luminat pe oameni cu propovăduirea adevărului dumnezeiesc, alungând întunericul slujirii idolești. Drept aceea, lăudându-te te mărim cântând, bucură-te, stea strălucitoare, ce cu strălucirea ta luminezi toată lumea. Bucură-te, făclie pururea arzătoare, care arzând luminezi celor ce stau în întuneric. Bucură-te, Cel ce cu mintea și cu duhul înțelepciunii ai fost luminat și cu duhul înțelegerii și întăririi ai fost împuternicit. Bucură-te, Cel ce ai fost luminat cu duhul cunoștinței și al smereniei și adăpat ai fost cu temerea de Dumnezeu. Bucură-te, Cel ce te-ai împodobit cu virtuțile cele înalte și cu minunile cele mai presus de înțelegere. Bucură-te, Cel ce ai împlinit pe pământ judecățile Domnului și ai uns pe împărați și pe proroci. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Mare har ai aflat înaintea lui Dumnezeu, prea lăudate prorocule Ilie, căci în viața ta pământească ai prorocit și ai săvârșit minuni mari, iar mai pe urmă răpit cu trupul la cer și după suirea cea mai presus de fire te-ai înfățișat pe muntele Taborului, unde Domnul s-a schimbat la față și ai vorbit cu el. Și până astăzi nu încetezi a săvârși minuni și a săvârși bogăția milelor și a tămăduirilor celor ce cu o sârdie te cinstesc, cântând lui Dumnezeu cu credință, Aliluia, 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 Aliluia.
cântând râvna ta cea fierbinte pentru Dumnezeu și viața ta cea îngerească, precum și minunile tale cele mari și bunăvoința lui Dumnezeu arătată pentru tine, laudă aducem ție, mare proroc Ilie, cel cu nume mare, dar neputând înfățișa după cuviință cinstea și mărirea ta, cu umilință cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, chivot al dumnezeștii măriri și locaș preasfințit al Sfintei Treimi. Bucură-te, sfeșnic prealuminat al bisericii neînserate și mireasma cea cu bun miros a raiului dumnezeiesc. Bucură-te, povățuitorul pusnicilor cuvioși, iar celor feciorelnici îndrumător și ajutător. Bucură-te, cel ce îndemni pe cei păcătoși la pocăință și mijlocești viața veșnică pentru mântuirea întregului neam creștinesc. Bucură-te, cel ce te-ai îndulcit de lumina sfinților și a negrăitei slave și pururea preaslăvești pe Dumnezeu. Bucură-te că la sfârșitul vremurilor vei arăta semne mari și vei săvârși minuni pentru întărirea oamenilor în credința cea adevărată spre a înfrunta pe vrăjmașul Antichrist. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. O prea minunate și prea mărite prorocule a lui Dumnezeu Ilie, mare râvnitor pentru slava lui Dumnezeu, cel ce trimiți pe pământ ploile și seceta, belșugul și lipsa, ascultă această puțină rugăciune pe care cu evlavie o aducem prin mijlocirea ta cea fierbinte către Domnul Dumnezeu. Apără-ne de secetă, de foamete și de bolile cele aducătoare de moarte și dăruiește nouă bună întocmire a văzduhului și toată înbelșugarea pământului, întărindu-ne în dreapta credință, în viață curată, ca izbăvindu-ne de chinurile cele veșnice, să ne învrednicim de fericirea raiului, cântând lui Dumnezeu, Aliluia, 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 Aliluia. Preamărite și preaminunate prorocule al lui Dumnezeu Ilie, care ai luminat pe pământ cu viața ta îngerească, cu râvna ta fierbinte către Dumnezeu Atotțiitorul, cu semnele și cu minunile tale și cu marea lui Dumnezeu bunăvoință față de tine, fiind ridicat la cer cu trupul într-un car de foc, învrednicindu-te a vorbi cu Dumnezeu pe muntele Taborului în timpul schimbării lui la față, acum sălășluind în lăcașurile raiului și stând în fața tronului împăratului ceresc. Auzi-ne pe noi, păcătoșii și nevrednicii, care în ceasul acesta stăm în fața sfintei tale icoane și cu umilință alergăm către mijlocirea ta. Roagă-te pentru noi, lui Dumnezeu, iubitorul de oameni, și ne dă nouă Duhul pocăinței, al izbăvirii de păcate și cu atotputernica sa bunăvoință să ne ajute să ne depărtăm din calea păcatului, îndrumându-ne spre tot lucrul bun, ca să ne întărească în lupta împotriva poftelor și a patimilor noastre, sădind în inimile noastre Duhul smereniei, al blândeții, Duhul iubirii de aproapele nostru, al bunătății, al răbdării, al înțelepciunii, al râvnei pentru cuvântul lui Dumnezeu și al izbăvirii aproapelui. Nimicește prin rugăciunile tale, prorocule, năravurile cele rele ale lumii, ce întinează neamul creștinesc prin necinstirea credinței drept slăvitoare față de rânduielile Sfintei Biserici, a poruncilor Domnului prin necinstirea părinților și a stăpânitorilor ce ne stăpânesc, aducând astfel lumea în bezna necinstei,
a desfrâului și a pierzaniei. Depărtează de la noi, preamărite prorocule, prin mijlocirea ta către Domnul, dreapta mânie a lui Dumnezeu. Apără orașele, satele și țara noastră de secetă, de foamete, de furtuni năpraznice, de cutremur, de boli și răni aducătoare de moarte, de neînțelegeri între frați, de năvălirea asupra noastră a altor neamuri și de războiul cel dintre noi. Prin rugăciunile tale preamărite, întărește poporul nostru cel binecredincios și ajută-l în toate faptele lui cele bune. Mijlocește, prorocule al lui Dumnezeu, păstoriților noștri, râvnă fierbinte către Dumnezeu, purtare de grijă pentru mântuirea sufletească a păstoriților, înțelepciune în purtare și învățătură, cucernicie și tărie în ispite. Judecătorilor dăruiește-le nepărtinire și lepădare de pofta câștigurilor, dreptate și milă față de cei obișnuiți. Tuturor cârmuitorilor, purtare de grijă față de supuși, milă și dreaptă judecată, iar drept credincioșilor, supunere și ascultare față de cârmuitori, cum și împlinirea cu sârguință a tuturor îndatoririlor lor, ca astfel, în pace și cu cucernicie să petrecem veacul acesta, să ne învrednicim de împărtășirea bunătăților celor veșnice în împărăția lui Dumnezeu și a Mântuitorului nostru Iisus Hristos, căruia îi se cuvine cinstea și închineciunea împreună cu Tatăl cel fără de început și cu Preasfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Te cinstim pe tine, prorocule al lui Dumnezeu Ilie, căci pentru râvna ta, întrumărirea Domnului Atoțiitorului, neputând răbda să vezi închinarea la idoli și nelegiuirea fiilor lui Israel, l-ai înfruntat pe regele Ahab, călcătorul de lege, și pentru pedepsirea acestora, prin rugăciune ai cerut de la Dumnezeu foamete de 3 ani pe pământul lui Israel, spre a-l îndepărta de idolii netrebnici, pentru ca să se lase de fără de legi și de nedreptăți, să se întoarcă spre unul adevăratul Dumnezeu și spre împlinirea sfintelor sale porunci. În timp de foamete prea minunate, ai hrănit pe văduva din Sarepta, iar pe fiul ei cel mort, prin rugăciune l-ai înviat. După trecerea timpului de foamete prorocit, ai adunat pe muntele Carmelului poporul israelit, învechit în păcătoșenie și lepădare de Dumnezeu, și prin rugăciune foc din cer ai dobândit peste jertfa ta, cu această minune întorcând pe Israel către Domnul. Pe prorocii cei mincinoși ai lui Baal i-ai rușinat, iar după aceea, prin rugăciune, cerul iarăși l-ai deschis și ploaie multă pe pământ ai dobândit, iar pe credincioșii din Israel i-ai umplut de bucurie. Către tine, prefericitul Domnului Ilie, cu umilință alergăm noi păcătoșii și smeriții, chinuiții de arșiță și secetă. Mărturisim că nu suntem vrednici de mila și de harul lui Dumnezeu. Mai curând suntem vrednici pe dreptate de amenințarea aspră a mâniei Lui, cu tot felul de rele boli, necazuri și jale. Căci n-am umblat în frică de Dumnezeu pe calea poruncilor Lui, ci în poftele desfrânării inimilor noastre și tot felul de greșeli fără de număr am săvârșit. Fără de legile noastre ne-au întunecat mintea și nu suntem vrednici a ne arăta în fața Domnului și a privi la cer. Mărturisim că și noi, ca și vechiul Israel, ne-am îndepărtat de Domnul Dumnezeul nostru prin fără de legile noastre și de nu ne închinăm lui Baal și altor idoli netrebnici, atunci, prin robia patimilor și prin poftele noastre,
slujim idolului. Prin patima îmbuibării și a poftelor slujim idolului lăcomiei și al trufiei, idolului mândriei și al îngânfării și mergem pe urmele împotrivirii față de Dumnezeu prin năravuri rele și slujim Duhului pierzător al veacului. Mărturisim că pentru aceea s-a închis cerul și s-a făcut ca arama, fiindcă s-au închis inimile noastre în fața milei și a iubirii adevărate față de aproapele nostru. Pentru aceea pământul s-a uscat și s-a făcut neroditor, fiindcă nu aducem Domnului nostru roadele faptelor bune. De aceea nu ne dă ploaie și rouă, fiindcă nu avem lacrimi de umilință și rouă dătătoare de viață a cugetului către Dumnezeu. De aceea s-au vestejit toate bucatele și toată iarba câmpului, fiindcă s-a uscat în noi tot gândul cel bun. De aceea s-a întunecat văzduhul, pentru că mintea noastră s-a întunecat de gânduri rele, iar inima s-a întinat de poftele fără de legii. Mărturisim că și ție, prorocul Domnului, suntem nevrednici a ne ruga, căci tu, om fiind, asemănându-te nouă prin patimi, cu viața ta asemenea îngerilor te-ai făcut și ca unul fără de trup ai fost înălțat la cer. Iar noi ne-am făcut robi necumpătării și poftelor. Tu râvneai la slava lui Dumnezeu, noi însă ne îndepărtăm de slăvirea Domnului și Creatorului nostru și ne rușinăm a mărturisi preamărit numele Lui. Tu ai stârpit necinstea și deprinderile rele, iar noi ne robim năravurilor lumii potrivnice Domnului, mai vârtos decât poruncilor Lui și rânduielilor bisericii. Și câte păcate și nedreptăți n-am săvârșit noi păcătoșii. Prin păcatele noastre am istovit îndelungă răbdarea lui Dumnezeu. Pentru toate acestea, dreptul judecător s-a mâniat pe noi și în mânia Lui ne-a pedepsit. Deci, cu îndrăzneală mare față de Domnul și nădăjduind în iubirea față de neamul omenesc, cutezăm a te ruga, mărite prorocule. Milostiv fii față de noi nemernicii și nevrednicii. Roagă pe atotțiitorul Dumnezeu să nu se mânie pe noi până în sfârșit, ca să ne piardă pentru fără de legile noastre, ci să ne trimită pământului însetat ploaie îndelungată și curată și să ne dăruiască roade bogată și bună întocmirea văzduhului. Mijlocește mila împăratului ceresc, dar nu pentru noi păcătoșii și nevrednicii, pentru aleșii robii Lui, care nu și-au plecat genunchii în fața lui Baal al lumii acesteia, pentru blândețea și curăția copiilor, pentru dobitoacele cele necuvântătoare și pentru păsările cerului, care îndură din pricina fără de legilor noastre și pierd de foamete și de arșiță și de sete. Dobândește pentru noi, prin rugăciunile tale cele bine plăcute lui Dumnezeu, Duhul pocăinței și al smereniei, Duhul blândeței și al înfrânării, al iubirii, al răbdării, al temerii de Dumnezeu și al bunei cinstiri, ca astfel, întorcându-ne de la căile necinstei la calea cea dreaptă a faptelor bune, să umblăm în lumina poruncilor Domnului și să ajungem la bunurile făgăduite nouă, binecuvântând pe Cel fără de început Dumnezeu Tatăl, pe iubitorul de oameni unul născut Fiul Său și pe Sfințitorul Duh Preasfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri al lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos. Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos.
Bucură-te, Ilie, mărite proroc și înainte mergător al celei de-a doua veniri a lui Hristos.